Salutare tuturor! Este aproape jumătatea lunii iulie. De dimineață, trecând prin vie, am observat că s-au dezvoltat foarte mulți copili. Astăzi vă propun să copilim împreună 2 butuci de vie. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vom vedea împreună ce înseamnă copilii la vița de vie, de ce trebuie să copilim vița de vie, care sunt principalele greșeli care se fac la copilitul viței de vie și vom decide împreună ce tăiem, ce lăsăm sau ce scurtăm din copilii de pe un butuc de viță de vie. Așa cum știm cu toții, la vița de vie, frunza este fabrica de energie a butucului. De aceea, la copilit, vom urmări să păstrăm un echilibru în frunza de viță de vie. Butucul nu trebuie să aibă nici prea multă frunză, astfel încât să umbrească pătrunderea razelor de soare, să păstreze umezeala și să nu lase tratamentele să ajungă la ciorchinele de strugure, dar nici să rămână golaș și să nu mai creeze energie pentru butuc. Din această cauză am lăstărit acum ceva vreme, astăzi copilim. Și am identificat 3 situații în care trebuie să intervin asupra copilului. Prima situație este atunci când copilul se află sub zona ciorchinelui sau în zona ciorchinelui și umbrește ciorchinele, situație în care trebuie să tai, să elimini întru totul copilul. A doua, când copilul se află în zona mediană, atunci chiar îmi face bine în butuc, nu-l tai, pot să-l orientez, eventual dacă este cazul îl scurtez, dar îmi face bine, trage, creează energie. Și o a treia situație, atunci când copilul crește în zona de sus a lăstarului. Și atunci, de preferat este să-l scurtez, pentru că altfel are tendința să vină peste rând și să-mi umbrească butucul. Haideți să vedem. Vom porni de jos, de la partea dinspre strugure. Aici am un lăstar lung pe care au crescut copilii. Observăm ce înseamnă copil. De la zona de subsioară a frunzei, să-i spunem, a crescut o ramură nouă. Este copilul de viță de vie. Trebuie eliminat. Trebuie să-mi golesc aici zona de strugure, astfel încât să-l vadă soarele pe strugure. Mai departe, merg mai sus. Și aici am un copil, e un exemplu foarte bun. Aici am strugurele, deasupra lăstarul a fost scurtat. Destul de mult pentru distanța care este de la vârf până la strugure. Și atunci strugurele meu nu are suficient de multă frunză care să-l alimenteze. Din această cauză, prima reacție, primul impuls este deasupra strugurului, tai copilul. Nu. O să-l las pentru că se dezvoltă frunză deasupra și îmi creează energie, îmi creează sevă pentru strugurile. Deci pe acești doi copili o să-i las pentru că îmi fac bine. Mai departe, aici am un lăstar care crește inutil. Am redus copilii din zona ciorchinilor, astfel încât soarele de dimineață să-mi vadă, soarele blând de dimineață să-mi vadă strugurele. De desubt am încercat să nu las copil, iată încă unul aici, și pe măsură ce urc pe lăstar în sus, am lăsat copil care să-mi ajute la alimentarea lăstarului de viță de vie. Aici, în această zonă, vedem foarte bine, din copil a ieșit un ciorchine nou. Este, de fapt, dacă vreți, recolta secundară la vița de vie. De cele mai multe ori afectează. Recolta secundară nu afectează recolta principală, adică ciorchinele care este în plină dezvoltare și ia din sevă. Mai mult decât atât, nu ajunge de cele mai multe ori, 99% din situații, nu ajunge la maturitate. Este, dacă vreți, un bonus pentru vița de vie, dar în recoltele noastre, în cultura noastră de vița de vie, acest ciorchine ieșit
pe un copil, nu va ajunge la maturitate. I-ar trebui un sezon mai lung să ajungă la maturitate. Aș putea să-l las, dar îmi consumă energie, îmi consumă sevă inutil și atunci elimin copilul. Merg către vârf, aici iarăși am un copil în zona mediană, nu foarte dezvoltată, îl las, îl scurtez puțin și am completat frunza. Mergând mai sus, observăm copil crescut din lăstar tăiat. În partea de sus nu am de ce să-l las, pentru că o să ajungă să se, și aici aceeași situație, să se prăvale cu restul de copil de sus, să se prăvale peste rândul de vițe de vie. Trebuie să fim foarte atenți. Copilitul nu înseamnă că desfrunzesc. Prin copilit încerc să păstrez un optim pe vița de vie, un optim de frunză. În egală măsură nu înseamnă că lăstăresc sau că cârnesc via. Sunt lucrări total diferite. Acum, obiectivul meu este să las energie să ajungă la butucul de vie, să nu am frunză multă în jurul butucului, în jurul strugurelui și să am un butuc echilibrat. Am văzut la acest butuc care este viguros. Am tăiat, dar am și lăsat mai multă frunză. Vreau să mergem acum, ca să mergem cu exemplu concret până la capăt, o să mergem la un butuc mai puțin dezvoltat, cu mai puțină frunză și să vedem acolo cum gândesc, cum tai și ce las. Aici avem un butuc de viță de vie de masă. L-am altoit anul trecut, i-am lăsat în primăvară lăstari destul de raci și în această cauză pare că este oarecum de garnițit, pare că are cam puțină frunză. Este un exemplu foarte bun de butuc mai puțin viguros, care trebuie tratat cu totul altfel. Cum am spus, facem copilitul mai cu milă, dacă vreți. Aici este un exemplu foarte bun. Este strugurele și deasupra a crescut un copil. Copilul acesta umbrește ciorchinele și mi-l privează de soarele blând de dimineață. Din această cauză am să-l tai, am să-l reduc. Merg pe lăstar mai în sus și constat că la zona mediană aici îmi crește iarăși un copil. El mă va ajuta să am frunză suficient de multă pentru ciorchinele de jos. Nu îl elimin. 4 greșeli putem face la copilitul viței de vie. În primul rând, să nu copilim deloc și atunci butucul se va aglomera, soarele va pătrunde mai greu la strugure, curenții de aer tot la fel nu vor circula liber prin butuc, astfel încât să elimine umezeala cât mai repede și tratamentele nu vor pătrunde bine. Deci e o primă greșeală, să nu copilim deloc. A doua, să copilim prea mult și atunci vom desfrunzi efectiv butucul de viță de vie. Soarele tinde să ardă strugurele și iarăși e o greșeală. O a treia greșeală este să confundăm desfrunzitul cu copilitul. Cum am spus, nu trebuie să ardem strugurele. Soarele puternic nu trebuie să bată neapărat pe strugure. Și o a patra greșeală este să tratăm toți butucii la fel. Și pe cel de mai viguros și pe cel mai puțin viguros să-i tratăm la fel, să copilim la fel. Nu. Ca și în viață trebuie să reducem lucrurile la simplu și să le înțelegem. Analizăm butucul, îl înțelegem, vedem cum se dezvoltă și căutăm optimul. Nici prea mult, nici prea puțin. Atât cât să ajungă butucului să se dezvolte bine și să aibă energie. Dacă tutorialul de astăzi v-a fost util, nu uitați să vă abonați la canalul Fantastica Viață de la Țară și acolo lăsați-mi un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră mă ajută să duc acest proiect pe mai departe. Până la următorul film, vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.